Ted Bundy este unul dintre cele mai cunoscute și tulburătoare nume din istoria criminalității moderne. Nu doar prin crimele comise, ci prin contrastul dintre imaginea sa publică și realitatea din spatele ei. Inteligent, carismatic și aparent perfect integrat în societate, Bundy a reușit să înșele ani la rând atât oamenii din jur, cât și autoritățile. Acest documentar urmărește faptele reale din spatele mitului: arestările, evadările, crimele dovedite, procesele și impactul profund pe care cazul Ted Bundy l-a avut asupra societății și criminologiei moderne. Nu este o poveste menită să șocheze, ci să explice și să înțeleagă. Disclaimer. Acest material are scop documentar și informativ. Conține referințe la fapte reale de natură criminală, fără descrieri grafice sau violente. Documentarul nu glorifică și nu justifică acțiunile lui Ted Bundy. Accentul este pus pe victime, pe contextul istoric și pe lecțiile care au schimbat modul în care sunt investigați criminalii în serie. Conținut recomandat unui public matur. Originea minciunii. Ted Bundy s-a născut pe 24 noiembrie 1946 în Burlington, Vermont. Încă din prima zi de viață, existența lui a fost construită pe o minciună menită să ascundă rușinea socială. Mama sa, Louise Cowell, era o tânără timidă, provenită dintr-o familie religioasă strictă. A rămas însărcinată în afara căsătoriei, un scandal major pentru America anilor 40. Tatăl biologic al lui Ted nu a fost niciodată identificat cu certitudine. Pe certificatul de naștere, rubrica era lăsată necompletată. Pentru a evita stigmatul, familia Cowell a decis ca Ted să fie crescut de bunici, Samuel și Eleanor Cowell, care l-au prezentat lumii drept fiul lor. Louise urma să joace rolul de soră. Astfel, copilul Ted a crescut crezând că mama lui este sora lui și că bunicii sunt părinții lui. Această structură familială falsă a creat o confuzie profundă de identitate, care avea să-l urmărească întreaga viață. Bunicul Samuel Cowell era cunoscut ca un om autoritar, coleric, cu izbucniri de furie. Există relatări despre violență verbală și emoțională în casă. Deși nu există dovezi clare de abuz fizic direct asupra lui Ted, mediul era tensionat, rigid și lipsit de afecțiune autentică. În copilărie, Ted era un copil retras, tăcut, dar extrem de atent la ce se întâmpla în jurul lui. Observa, analiza, învăța. Nu era genul de copil care să se joace zgomotos. Prefera să stea singur, pierdut în gânduri. Un episod povestit ulterior de o rudă apropiată avea să devină celebru. Mătușa lui Ted s-a trezit într-o noapte cu mai multe cuțite așezate în jurul patului. La capătul patului, copilul Ted stătea liniștit și zâmbea. Deși episodul nu a fost niciodată confirmat oficial, el a fost considerat un posibil indiciu timpuriu al unei relații distorsionate cu frica și controlul. La vârsta de aproximativ 3 ani, Louise a decis să părăsească Vermontul și să se mute cu Ted în statul Washington. Acolo, viața lor avea să se schimbe din nou. Louise l-a cunoscut pe Johnny Culpepper Bundy, un bucătar militar, un om simplu, muncitor, care a acceptat-o pe Louise și pe copilul ei. Cei doi s-au căsătorit, iar Ted a fost adoptat oficial. Din acel moment, copilul a primit numele Ted Bundy. Johnny Bundy a încercat să fie un tată prezent. Îl ducea la pescuit, la plimbări, încerca să construiască o relație normală. Însă Ted nu l-a acceptat niciodată cu adevărat. Mai târziu avea să-l descrie ca fiind slab și bar neimportant. Momentul în care Ted a aflat adevărul despre originea sa rămâne neclar, dar se știe că la un moment dat în adolescență a descoperit că femeia pe care o credea sora lui era de fapt mama sa. Această revelație a produs o ruptură psihologică majoră. Sentimentul de minciună, rușine și trădare s-a transformat în furie tăcută. Adolescența și nașterea frustrării, 1959 până la 1967. În adolescență, Ted Bundy începe să-și construiască fațada. Este perioada în care diferența dintre ceea ce arăta lumii și ceea ce se întâmpla în interiorul lui devine tot mai mare. Din exterior, Ted părea un adolescent liniștit, politicos, chiar timid. Nu consuma alcool în exces, nu era cunoscut pentru violență, nu intra în conflicte. Profesorii îl descriau drept inteligent, dar retras. Colegii îl vedeau ca pe băiatul ciudat, mereu pe margine, niciodată cu adevărat integrat. În interior însă, Ted trăia un sentiment constant de inferioritate. Nu era popular, nu era ales de fete,
Nu făcea parte din grupurile sportive sau sociale dominante. În anii 60, statutul social în liceu era extrem de important, iar Ted simțea zilnic că nu aparține. Această respingere nu l-a făcut să devină timid în sens clasic, ci furios în tăcere. Ted începe să observe cu atenție băieții populari, cum vorbesc, cum se îmbracă, cum sunt priviți de fete. În mintea lui se naște o dorință obsesivă de a deveni mai bun, mai inteligent, mai important decât ei. În această perioadă apar și primele fantezii violente, alimentate de un consum crescut de materiale pornografice violente, lucru pe care Bundy îl va recunoaște mai târziu în interviuri. Aceste materiale nu erau doar sexuale, ci combinau sexualitatea cu dominarea și umilirea. Pentru Ted, aceste fantezii devin o supapă pentru furia și neputința pe care nu le putea exprima în viața reală. Liceul și primele încercări de normalitate. Ted a urmat Woodrow Wilson High School din Tacoma, Washington. Deși nu era un elev slab, nu strălucea nici academic. Rezultatele lui erau fluctuante, reflectând lipsa de concentrare și instabilitatea emoțională. Încerca din când în când să se reinventeze. Își schimba stilul vestimentar, postura, modul de a vorbi. Își exersa zâmbetul în oglindă. Învăța cum să pară mai sigur pe el. Dar fiecare tentativă eșuată îl adâncea și mai mult în resentiment. Ted începe să dezvolte o convingere periculoasă. Că lumea îi datorează ceva. Că respingerea nu este vina lui, ci a celorlalți. Această mentalitate avea să devină un pilon central al comportamentului său ulterior. Primele relații și umilința emoțională. În această perioadă, Ted începe să fie interesat intens de fete, însă lipsa de experiență și stima de sine scăzută îl fac stângaci și nesigur. Fetele pe care le admira erau, în general, cele din clase sociale mai înalte, educate, sigure pe ele, provenite din familii stabile. Exact tipul de femei care îl făceau să se simtă mic și neînsemnat. Respingerea lor nu îl făcea doar trist, îl rănea în profunzime. În mintea lui Ted, respingerea feminină începe să se transforme într-o formă de umilire personală. Nu mai vede femeile ca indivizi, ci ca simboluri ale eșecului său. Plecarea de acasă și căutarea identității. După liceu, Ted părăsește casa familiei Bundy. Se mută dintr-o instituție de învățământ în alta, fără o direcție clară. Studiază pentru scurt timp la Universitatea din Puget Sound, apoi la Universitatea din Washington. Schimbă domenii, abandonează cursuri, se reînscrie. Nimic nu pare să-l satisfacă. Această instabilitate reflectă lupta lui interioară. Ted nu știe cine este, dar știe foarte clar cine vrea să pară. Primele semne ale dublei personalități. În această perioadă, cei din jur încep să observe două fețe diferite ale lui Ted Bundy. Una publică, politicoasă, calmă, rațională, una privată, rece, distantă, uneori crudă în comentarii. Ted devine extrem de atent la imaginea sa. Își alege cu grijă cuvintele, postura, expresiile faciale. Învață să spună exact ce vor oamenii să audă. Această abilitate de a se adapta și de a manipula percepțiile avea să devină una dintre cele mai periculoase arme ale sale. Adolescența lui Ted Bundy nu a fost marcată de violență deschisă, ci de acumulare, de frustrări nespuse, de resentimente nerostite, de o furie care nu exploda, ci se adâncea. Aceasta este perioada în care se formează fundamentul psihologic al viitorului criminal. Nevoia de control, dorința de dominare și incapacitatea de a simți empatie autentică. Stephanie Brooks. Femeia care i-a fracturat identitatea, 1967 până la 1971. Dacă există un punct de cotitură clar în viața lui Ted Bundy, un moment în care frustrarea difuză se transformă într-o rană profundă de orgoliu, atunci acela este relația cu Stephanie Brooks. Pentru Ted, Stephanie nu a fost doar o iubită. A fost oglinda a tot ceea ce nu era și, mai târziu, modelul inconștient după care avea să-și aleagă victimele. Cine era Stephanie Brooks? Stephanie Brooks provenea dintr-o familie înstărită din California. Era educată, sigură pe sine, elegantă, obișnuită cu un anumit statut social. Avea maniere rafinate, un cerc social solid și perspective clare de viitor. Exact tipul de femeie care, pentru Ted Bundy, reprezenta clasa superioară la care aspira, dar de care se simțea în același timp exclus. Când s-au cunoscut, Ted era încă nesigur, instabil,
cu puține realizări concrete. Diferența dintre ei era evidentă. Nu doar financiar, ci și emoțional și social. Începutul relației. Ted și Stephanie s-au cunoscut la Universitatea din Washington. Inițial, relația lor a fost una tipică pentru tineri. Întâlniri, conversații lungi, planuri vagi despre viitor. Pentru Ted însă, această relație a căpătat rapid o semnificație mult mai profundă. Stephanie a devenit validarea supremă. Dacă ea îl accepta, însemna că nu era defect. Dacă îl iubea, însemna că merita să fie cineva. Ted începe să-și construiască imaginea în jurul ei. Își ajustează discursul, comportamentul, ambițiile. Vrea să pară matur, responsabil, promițător, dar diferențele nu puteau fi mascate la nesfârșit. Respingerea. Stephanie începe să observe lipsa de stabilitate a lui Ted. Nu are un drum clar, nu finalizează studiile, nu are siguranță financiară. În lumea din care venea Stephanie, aceste lucruri contau enorm. Relația se răcește treptat, iar în 1968, Stephanie pune capăt legăturii. Motivele invocate au fost simple și aparent raționale. Ted nu părea material de viitor soț. Pentru Ted însă, despărțirea nu a fost doar o pierdere sentimentală, a fost o umilire existențială. Impactul psihologic asupra lui Ted. Respingerea lui Stephanie a lovit exact în punctul cel mai sensibil al lui Ted. Sentimentul de inferioritate. În mintea lui, mesajul nu a fost "nu suntem compatibili", ci "nu ești suficient". Această convingere s-a transformat într-o furie profundă, dar complet reprimată. Ted nu a explodat, nu a implorat, nu a protestat. A zâmbit, a acceptat aparent situația și a plecat. În realitate, ruptura a devenit o obsesie, transformarea lui Ted. După despărțire, Ted Bundy începe o schimbare vizibilă. Decide să devină exact tipul de bărbat pe care Stephanie îl considera demn. Se îmbracă mai bine, devine mai sigur pe el, se implică în politică, își continuă studiile, învăță cum să pară ambițios, inteligent, carismatic. Această transformare nu era motivată de maturizare autentică, ci de răzbunare simbolică, dorința de a demonstra că respingerea a fost o greșeală. Revenirea lui Stephanie. Câțiva ani mai târziu, Ted reapare în viața lui Stephanie ca un om complet diferit. Sau cel puțin așa părea. Era mai articulat, mai sigur pe sine, mai reușit. Stephanie, surprinsă de schimbare, acceptă să reia legătura. Pentru Ted, acesta a fost momentul suprem de control. În timp ce Stephanie începea să se implice emoțional din nou, Ted păstra o distanță calculată. În interiorul lui, relația nu mai avea scop romantic, ci reparatoriu pentru orgoliul rănit. Răzbunarea tăcută. În 1971, Ted pune capăt relației brusc, fără explicații clare. Exact așa cum fusese părăsit. Pentru el, acesta a fost un moment de triumf psihologic. A recâștigat puterea, a inversat rolurile. Dar această victorie nu i-a adus liniște. Dimpotrivă, a consolidat un tipar periculos. Ideea că dominarea emoțională aduce satisfacție. Legătura cu victimele. După această relație apare un detaliu esențial. Majoritatea victimelor lui Ted Bundy aveau trăsături similare cu Stephanie Brooks. Tinere, educate, păr lung, despărțit pe mijloc. Provenite din medii stabile. Pentru anchetatori și psihologi, această legătură nu a fost o coincidență. Victimele nu erau alese întâmplător. Ele reprezentau simbolic figura feminină care l-a respins, multiplicată și lipsită de identitate individuală în mintea lui. Relația cu Stephanie Brooks nu a creat un criminal, dar a cristalizat ceva deja existent. A transformat frustrarea într-un mecanism de control și dominare. De aici înainte, Ted Bundy nu va mai căuta validare. Va căuta putere. Elizabeth Klopfer, Liz Kendall. Femeia care a trăit lângă un monstru, 1969 până la 1974. Dacă Stephanie Brooks a fost femeia care i-a rănit orgoliul, Elizabeth Klopfer, cunoscută ca Liz Kendall, a fost femeia care i-a oferit stabilitate, iubire și un adăpost emoțional, chiar în timp ce Ted Bundy devenea unul dintre cei mai periculoși criminali în serie din istorie. Relația cu Liz este una dintre cele mai tulburătoare părți ale poveștii lui Ted Bundy, pentru că demonstrează cât de perfect putea separa două lumi complet opuse. Viața de cuplu, viața de criminal.
Elizabeth Klopfer era o femeie divorțată, mamă singură a unei fetițe pe nume Molly. Lucra, își întreținea singură familia și era descrisă de apropiați ca fiind caldă, empatică și vulnerabilă emoțional. Nu provenea dintr-o familie bogată, dar avea stabilitate, responsabilitate și o nevoie profundă de afecțiune. Exact genul de persoană pe care Ted Bundy știa să o cucerească și să o manipuleze. Întâlnirea cu Ted și Liz se întâlnesc în 1969, într-un bar din Seattle. Ted era politicos, atent, calm, diferit de bărbații impulsivi pe care Liz îi cunoscuse până atunci. Pentru Liz, Ted părea inteligent, protector, matur, liniștitor. Pentru Ted, Liz reprezenta ceva diferit de Stephanie, acceptare necondiționată. Viața de cuplu. Ted se mută cu Liz și cu fiica ei. Devine parte dintr-o familie. Gătește, se joacă cu copilul, merge în excursii, își face planuri de viitor. Vecinii îi vedeau ca pe un cuplu normal. Nimeni nu suspectă nimic. Aceasta este una dintre cele mai șocante realități ale cazului Bundy. În timp ce omora femei, se întorcea acasă și săruta un copil pe frunte. Primele semne ciudate. Liz începe să observe lucruri care nu se leagă. Ted pleca noaptea fără explicații clare. Avea schimbări bruște de dispoziție. Părea uneori distant, rece, absent, colecționa obiecte ciudate. Totuși, nimic nu era suficient de concret pentru a declanșa o alarmă reală. Ted știa exact cât adevăr să arate și cât să ascundă. Disparițiile și îndoielile. Pe măsură ce în zona Seattle încep să dispară femei tinere, Liz observă asemănări tulburătoare. Descrierea suspectului. Mașina. Un Volkswagen Beetle, numele Ted. La început refuză să creadă. Apoi îndoiala începe să crească. Liz trăia un conflict psihologic profund. Inima spunea, nu e posibil. Mintea începea să spună, dar dacă... Denunțul. În 1974, Liz face un gest care avea să schimbe cursul anchetei. Îl raportează pe Ted Bundy poliției. Nu o face cu convingere, ci cu disperare. Spune clar că nu este sigură, dar că există prea multe coincidențe pentru a fi ignorate. Acest gest o va urmări toată viața. Viața dublă a lui Ted. În timp ce Liz se lupta cu vinovăția și confuzia, Ted își continua crimele. Ziua era iubit, tată vitreg, student, cetățean model. Noaptea devenea manipulator, prădător, criminal. Această disociere extremă este una dintre cele mai studiate trăsături ale lui Ted Bundy. Impactul asupra lui Liz. Ani mai târziu, Liz Kendall va scrie o carte, The Phantom Prince, My Life with Ted Bundy. În ea descrie sentimentul de vinovăție, rușinea, trauma de a fi iubit un monstru, dificultatea de a avea încredere în oameni. Liz nu a fost complice. A fost o victimă psihologică. Legătura cu victimele. Un detaliu crucial. Multe victime aveau trăsături similare cu Liz. Brunete, păr lung, fizic subțire, comportament independent. Pentru psihologi, Liz și Stephanie reprezintă cele două extreme ale tiparului feminin din mintea lui Bundy. Stephanie, respingerea. Liz, acceptarea victimele se aflau undeva între aceste două simboluri. Elizabeth Klopfer a trăit lângă Ted Bundy în perioada în care el devenea un criminal în serie activ. A iubit un om care nu există cu adevărat. Relația lor demonstrează că răul extrem nu se prezintă întotdeauna ca monstru. Uneori vine sub forma unui partener atent, politicos și liniștit. Începutul crimelor, 1974 până la 1975. După ce termină studiile și își consolidează imaginea de tânăr inteligent și carismatic, Theodore Bundy pășește într-o perioadă întunecată a vieții sale. Adolescența și tinerețea l-au pregătit cu o combinație periculoasă de inteligență, farmec și obsesii nerezolvate legate de femei, precum Stephanie Brooks și Liz Kendall. În 1974, în zona Seattle, încep să dispară primele femei, iar Bundy testează limitele controlului și puterii sale asupra altor oameni. Prima victimă cunoscută, Karen Sparks, supraviețuitoare, oferă autorităților primele indicii despre comportamentul lui Bundy. Karen a fost atacată în propria locuință, unde Bundy a folosit pretexte pentru a intra, testând reacțiile victimei și metodele sale de a controla situația.
Supraviețuirea ei a fost crucială. Ea a reușit să scape, oferind poliției primele detalii despre fața aparent normală a atacatorului, comportamentul său persuasiv și modul în care a încercat să minimalizeze teama victimei până la momentul atacului. Această experiență a fost pentru Bundy un feedback vital. A învățat cât de departe poate merge și ce tehnici funcționează pentru a atrage femeile în situații izolate. Tiparul său de atac începe să devină clar. Bundy folosea pretexte aparent inofensive, cum ar fi un braț bandajat sau o rană fictivă, cerând ajutorul victimelor pentru a transporta obiecte, a traversa drumuri sau a-i permite să pătrundă în locuri izolate. Odată ce femeia era atrasă, Bundy o izola, demonstrând un control total asupra mediului. Crimele erau comise rapid, iar Bundy evita meticulos lăsarea urmelor. Obiecte personale erau furate sau mutate, locurile erau curățate, iar victimele dispărute erau alese după tiparul său obsesiv. Tinere, atrăgătoare, adesea cu păr lung, brunete sau semiblonde, cu trăsături fizice similare fostelor sale iubite. În această perioadă, Bundy nu ucidea aleatoriu. Fiecare atac era o recreare subconștientă a relațiilor pierdute, combinată cu plăcerea controlului absolut. Victimele confirmate sau suspectate în acest interval includ Lynn Freeman, Roberta Parks și alte femei din zona Seattle, toate corespundeau tiparului recunoscut de psihologi. Fiecare atac îl ajuta să-și perfecționeze metoda, cum să pară inofensiv, cum să manipuleze percepțiile și cum să evite detectarea. Comunitatea simțea deja tensiunea. În Seattle, femeile deveniseră mai prudente. Poliția încerca să lege disparițiile, dar Bundy rămânea cu un avantaj crucial: farmecul său, inteligența și abilitatea de a se integra în societate. Nimeni nu suspecta că băiatul politicos, studentul respectat sau voluntarul amabil ar putea fi autorul disparițiilor. Pe plan psihologic, această perioadă marchează transformarea lui Bundy dintr-un tânăr cu obsesii și fascinație pentru control, într-un criminal activ calculat. El învață să folosească fațada de om normal pentru a manipula atât victimele, cât și pe cei din jur, colegi, vecini și autorități. Această dualitate, carismă și cruzime, devine semnătura sa distinctivă și fundamentul tuturor atacurilor viitoare. De asemenea, în această perioadă, Bundy continuă să experimenteze un tipar de atracție și obsesie. Femeile pe care le alegeau pentru atacuri reflectau fizic și comportamental trăsături ale fostelor sale relații. Această alegere nu era conștientă complet, dar era profund conectată cu trauma emoțională nerezolvată din adolescență și tinerețe. În final, 1974 până la 1975 reprezintă pentru Ted Bundy o perioadă de tranziție. De la tânărul retras, carismatic și manipulator, la criminal activ, care înțelege puterea sa asupra altora. Aceasta este fundația pentru escaladarea crimelor care va veni în următorii ani, pregătind terenul pentru arestările, evadările și crimele ulterioare care vor marca America. Escaladarea crimelor și primele arestări, 1975 până la 1978. După primele atacuri din zona Seattle, Ted Bundy își extinde area de activitate, devenind un criminal mult mai calculat și periculos. Această perioadă marchează tranziția de la tentative și atacuri sporadice la un mod de operare sofisticat și sistematic, precum și primele contacte cu legea. Extinderea geografică și mobilitatea. În 1975, Bundy se mută în Oregon, aparent pentru studii și angajamente profesionale. Mutarea în alt stat îi oferă oportunități pentru noi victime, iar atacurile devin mai violente și mai planificate. Femeile vizate sunt în continuare tinere, independente, cu trăsături fizice asemănătoare cu Stephanie Brooks și Liz Kendall, brunete sau semi-blonde, cu păr lung, deseori sportive și sociabile. În această perioadă, Bundy învață cum să folosească mobilitatea ca avantaj. Mutându-se frecvent, el complică investigațiile poliției și face imposibilă corelarea disparițiilor la nivel național. Această strategie de relocare îl ajută să rămână neidentificat, chiar și după ce atacurile devin mai violente. Modus operandi Bundy dezvoltă un mod de operare foarte specific și caracteristic, care îl definește ca unul dintre cei mai
notorii criminali în serie. Apropierea victimei folosește pretexte aparent inofensive, un braț bandajat, o rană fictivă, cerând ajutorul femeilor pentru transportarea unor obiecte sau depășirea unui obstacol minor. Izolarea, odată ce victima acceptă, bandii o duce într-un loc izolat. Clădiri goale, parcări, zone retrase ale campusurilor. Comiterea crimei, atacul este calculat, rapid și brutal, dar păstrează întotdeauna controlul complet asupra victimei. Eliminarea urmelor, Bundy este extrem de meticulos, evitând dovezi fizice sau martori direcți. Aceasta face ca anchetele inițiale să fie extrem de dificile. Psihologii criminali notează că Bundy nu ucidea la întâmplare, ci fiecare atac era o recreere subconștientă a relațiilor pierdute, controlată și planificată. Primele contacte cu autoritățile. În Oregon, Bundy este oprit pentru furt și comportament suspect, dar aceste incidente nu duc la condamnări majore. În Utah, el se mută pentru a studia la Universitatea din Utah, continuând seria de atacuri. În această perioadă, poliția începe să observe un tipar de victime și locuri, dar Bundy este suficient de carismatic și aparent normal pentru a evita suspiciuni concrete. În paralel, Bundy continuă să-și dezvolte abilitatea de manipulare socială. Printre colegi și profesorii universitari, era văzut ca un tânăr inteligent, politicos și bine crescut. Această fațadă îl ajută să continue atacurile și să evite detecția, chiar și când dovezile circumstanțiale îl leagă de dispariții. Crime în campusuri și universități, Bundy se concentrează adesea pe zone în care femeile erau vulnerabile și accesibile. Campusuri universitare, biblioteci sau săli de studiu, parcări și clădiri publice, zone urbane liniștite, dar frecventate de tinere. În această perioadă, atacurile devin mai organizate, Bundy folosind instrumente de control precum frânghii sau forță fizică, dar evitând întotdeauna să lase urme care să-l lege direct de crimă. Victimele nu erau alese la întâmplare. Fiecare femeie se încadra în tiparul fizic și comportamental ce îi se imprimase din relațiile cu Stephanie Brooks și Liz Kendall. Primele arestări și tentative de prindere. Prima arestare majoră legată de activitățile lui Bundy are loc în Utah, pentru furt, dar autoritățile nu îl leagă imediat de crimele violente. Ulterior, când se stabilesc legături circumstanțiale între dispariții și atacuri, Bundy reușește să manipuleze autoritățile și să păstreze aparența unui cetățean respectabil. Această perioadă este crucială pentru dezvoltarea tiparului său de manipulare legală și socială, în care carisma devine armă, câștigă încrederea colegilor, profesorilor și a martorilor. Inteligența îi permite să învețe procedurile poliției și să evite capcanele. Planificarea devine sistematică. Bundy învață ce funcționează în abordarea victimelor și cum să păstreze controlul. Impact asupra comunităților și societății. Pe măsură ce atacurile se multiplică în Washington, Oregon, Utah și Colorado, frica publică crește. Comunitățile devin mai prudente, femeile evită anumite zone, iar universitățile își intensifică măsurile de securitate. Mass media începe să raporteze disparițiile, dar Bundy rămâne invizibil datorită aparentei normalități și lipsei dovezilor directe. Această perioadă arată clar dualitatea sa psihologică. În public, tânăr politicos și inteligent, în privat, un criminal calculat, obsesiv și manipulator. Bundy își extinde zona de atac. Washington spre Oregon, spre Utah, spre Colorado. Modus operandi devine mai sofisticat și calculat, cu accent pe izolarea victimelor și eliminarea urmelor. Victimele continuă să fie tinere și asemănătoare fostei iubite și partenerei Liz Kendall, consolidând tiparul obsesiv. Primele arestări nu duc la condamnări majore, dar îi oferă experiență în manipularea autorităților și în strategia legală. Impactul psihologic asupra comunității crește. Frică, măsuri de precauție și conștientizarea unui criminal inteligent și calculat. Această perioadă de escapade criminale și mobilitate geografică este fundamentală pentru înțelegerea modului în care Bundy a reușit să comită zeci de atacuri fără a fi prins timp de ani de zile. Arestări și evadări 1975 până la 1978. După câțiva ani de crime, Ted Bundy devine din ce în ce mai îndrăzneț și mai calculat. Activitatea sa criminală ajunge să traverseze mai multe state: Utah,
Colorado și Florida, iar poliția începe să observe un tipar în disparițiile femeilor tinere. În 1975, autoritățile din Utah reușesc să-l prindă pentru prima dată cu probe concrete. Obiecte personale ale victimelor sunt găsite în posesia sa, iar mărturii ale martorilor îl leagă de scenele crimelor. Bundy rămâne calm și cooperant în fața poliției, folosește farmecul său și aparenta vulnerabilitate pentru a minimaliza gravitatea situației. Datorită lipsei dovezilor directe care să ducă la condamnare imediată, Bundy este eliberat pe cauțiune, însă este supravegheat strict. Prima sa evadare are loc dintr-un tribunal din Colorado, în 1977. Profitând de neatenția gărzii și de lipsa unor măsuri de securitate stricte, Bundy scapă printr-o fereastră neasigurată. Evadarea sa creează panică în rândul autorităților și mass media. În zilele următoare, Bundy călătorește sub identități false, testând limitele sistemului și demonstrând cât de vulnerabil este procesul de supraveghere a deținuților. Această evadare nu doar că îi conferă libertatea temporară, dar îi oferă și oportunitatea de a continua activitățile criminale și de a observa cum reacționează poliția la dispariția sa. După câteva luni, Bundy este arestat din nou, dar reușește să profite de slăbiciunile penitenciarului din Colorado pentru a organiza a doua evadare spectaculoasă. În această ocazie, el studiază rutina gardienilor, locurile vulnerabile din penitenciar și orice posibilitate de a păcăli sistemul. Folosind scările de incendiu și o planificare atentă, reușește să se sustragă pentru săptămâni întregi. Evadarea sa devine un subiect de știri la nivel național, iar autoritățile trebuie să mobilizeze resurse masive pentru a-l recaptura. Publicul este fascinat și terorizat în același timp, iar Bundy își construiește imaginea de criminal inteligent, capabil să înfrunte sistemul. În timpul evadărilor, Bundy se mută în Florida, unde atacurile sale devin mai frecvente și mai bine planificate. Aici, el comite crimele notorii din Gainesville, inclusiv atacurile asupra colegele de la Chi Omega. Deși atent la detalii, Bundy lasă mici indicii involuntare care ajută poliția să-i contureze tiparul. Modul de abordare, tipul victimelor, locațiile izolate. Această perioadă demonstrează cât de meticulos poate fi. El testează fiecare variabilă, observă reacțiile victimelor și ajusta metodele pentru a maximiza controlul și a evita prinderea. Fiecare arestare ulterioară în Florida este rezultatul unei combinații între dovezi fizice, martori și analiză psihologică. Bundy încearcă să manipuleze fiecare situație. Argumentează, se apără singur în tribunal și încearcă să convingă juriul și publicul de nevinovăția sa. Cu toate acestea, acumularea de dovezi, obiecte personale ale victimelor, mărturii ale supraviețuitoarelor și tipare de comportament recunoscute de polițiști, face ca sistemul să devină treptat impenetrabil pentru el. Evadările sale și abilitatea de a manipula oamenii nu doar că îi conferă libertate temporară, dar îl transformă într-un caz de studiu pentru criminologi și autorități. Modul în care profită de slăbiciunile sistemului penitenciar și de încrederea oamenilor arată cât de calculat și atent este, dar și cât de periculos poate fi un individ care combină carisma cu cruzimea. Această perioadă de arestări și evadări stabilește scena pentru procesele finale, relația cu Carol Boone și execuția sa. Bundy nu mai este doar un criminal în serie. Devine simbolul complexității psihologiei criminale, a manipulării și a modului în care sistemul juridic și societatea reacționează la un individ extrem de inteligent, dar periculos. Proxele finale, închisoarea, execuția și relația cu Carole Boone, 1978 până la 1989. După arestarea definitivă în Florida în 1978, Ted Bundy intră într-o perioadă în care întreaga sa viață devine publică și juridică. Procesele sunt mediatizate la nivel național, iar fiecare detaliu al comportamentului său este analizat de jurnaliști, psihologi și autorități. În această perioadă, Bundy decide să se apere singur în instanță, folosindu-și carisma, inteligența și abilitatea de a manipula oamenii pentru a influența percepția juriului și a publicului. Apărarea sa era meticulos pregătită. Contesta probe, pune sub semnul întrebării martorii și folosește tehnici psihologice pentru a crea impresia unui om normal, chiar în fața acuzațiilor extrem de grave. În timpul proceselor, Bundy întâlnește-o pe Carol Boone,
o secretară care lucra la biroul avocatului său. Relația lor începe subtil, dar rapid se dezvoltă într-o legătură profundă. Carol este atrasă de farmecul său, aparent vulnerabil, și de inteligența sa. Bundy folosește această relație pentru a menține o fațadă de normalitate în afara crimelor, dar și pentru a-și controla moralul și suportul emoțional în perioada detenției. Într-un gest rar pentru criminalii în serie, Carol Boone acceptă să se căsătorească cu Bundy în timpul proceselor, devenind totodată mama fiicei sale, ceea ce a șocat publicul și mass media. Această relație subliniază abilitatea lui Bundy de manipulare interpersonală. Chiar și într-un context extrem, el reușește să creeze legături umane care îi servesc interesele și imaginea. În închisoare, Bundy continuă să fascineze experții în criminologie. Participă la interviuri cu psihologi, jurnaliști și chiar cu supraviețuitoarele sale, oferind informații despre tiparele sale, fără a admite complet responsabilitatea pentru crimele comise. Scrisorile către Carol Boone și documentele sale personale sunt studiate ulterior pentru a înțelege modul în care percepea lumea și psihologia victimelor. Bundy își păstrează calmul, folosește inteligența și manipularea pentru a controla fiecare situație, de la interacțiunile cu gardienii până la cele cu oficialii de justiție. În Florida, procesele continuă ani de zile. Fiecare proces este documentat minuțios. Juriul este impresionat de farmecul său, dar dovezile, obiecte personale ale victimelor, tiparele de atac și martorii, fac vinovăția imposibil de contestat. Mass media urmărește cu atenție fiecare apariție, transformând cazul într-un fenomen cultural. Bundy devine simbolul dualității, aparent normal, dar capabil de cruzime extremă. Ultimii ani ai vieții sale sunt petrecuți în detenție, cu apeluri multiple respinse, pregătiri pentru execuție și interacțiuni cu psihologi și scriitori. În timpul acestor ani, el se concentrează pe scrisori, interviuri și observații asupra modului în care este perceput, continuând să manipuleze imaginația publicului chiar și în fața condamnării la moarte. Execuția sa, pe 24 ianuarie 1989, în scaunul electric la Florida State Prison, marchează sfârșitul unei vieți complexe. Bundy se prezintă calm, fără a arăta regrete publice. Ultimele sale ore sunt documentate cu atenție, iar impactul asupra culturii și criminologiei este imediat. Studiile asupra criminalilor în serie devin mai sofisticate, iar cazul Bundy rămâne un reper pentru înțelegerea psihologiei criminale. Relația cu Carol Boone rămâne un aspect fascinant și controversat al vieții sale. Ea oferă un contrast între viața de familie aparent normală și cruzimea actelor sale, subliniind cât de sofisticat și manipulator era Bundy. Fiica lor, născută în această perioadă, devine un simbol al dualității extreme a criminalului. Viața intimă, aparent normală, coexistând cu atrocități greu de imaginat. Moștenirea lui Ted Bundy nu se limitează la crimele sale. Impactul asupra criminologiei moderne este uriaș. Tehnici de profilare, metode de investigare a criminalilor în serie și înțelegerea comportamentului manipulatoric au fost profund influențate de acest caz. În același timp, cazurile sale continuă să atragă interesul publicului, dincolo de groaza faptelor, ca un exemplu extrem al dualității umane și al psihologiei criminale. Impactul asupra victimelor și concluzii finale. Efectul asupra victimelor și familiilor. În spatele fiecărui atac al lui Ted Bundy se află vieți distruse. Familiile victimelor au suferit pierderi ireversibile, durere continuă și lipsă de răspunsuri complete. Chiar și după arestarea și condamnarea lui Bundy, multe întrebări rămân fără răspuns. Familiile au trebuit să se confrunte cu traume pe termen lung, de la pierderea fiicelor, surorilor sau prietenelor, până la impact psihologic sever asupra membrilor mai tineri. Comunitățile afectate au resimțit frică și nesiguranță, în special în campusuri și zone publice frecventate de tinere. Media și documentarele ulterioare au amplificat atenția publicului, creând un sentiment de fascinație și teamă simultan. Lecții în prevenție și psihologie criminală. Cazul Bundy a devenit un studiu de referință pentru criminaliști, psihologi și autorități. Analiza comportamentului său a arătat: carisma și inteligența pot ascunde pericolul. Bundy părea un om normal, educat, empatic, dar ascundea violența extremă. Tiparele victimelor,
Alegerea victimelor pe baza asemănării cu figuri din trecutul său arată obsesii psihologice profunde. Manipularea sistemului legal, evadările și autoreprezentarea sa în instanță au subliniat vulnerabilitățile sistemului de justiție. Aceste lecții au influențat legislația, metodele de prevenție și educația pentru siguranța femeilor și a comunităților. Moștenirea și impactul cultural. Deși criminalul a fost executat, numele său rămâne în cultura populară, fiind studiat în cărți, filme și documentare. Impactul său este complex. Fascinația publicului pentru criminali în serie și psihopatie. Întrebări etice despre media și modul în care sunt prezentate crimele reale. Necesitatea educației în psihologie criminală pentru a preveni replicarea tiparelor similare. Cazul Bundy este așadar un avertisment și o lecție despre cum carisma, inteligența și manipularea pot fi folosite pentru a face rău. Concluzia finală a acestui caz. Documentarul de față nu glorifică faptele lui Ted Bundy. Scopul este să ofere înțelegere, nu justificare, să pună accent pe victime și familiile lor, nu pe criminal, să transmită lecții pentru prevenție, educație și conștientizare. Înțelegerea psihologiei criminale și impactul asupra comunităților este esențială pentru a preveni repetarea unor tragedii similare.